Salutare, dragi prieteni! Bine ne-am regăsit din nou pe Tâmplarul Iscusit. Un nou episod sau continuarea la, să zicem așa, seriei de episoade a prelucrării componentelor pentru foaia de ușă. Cum bine știți din episodul anterior, v-am explicat și v-am arătat cum se face contraprofilul. Am terminat de făcut contraprofilul, acum va trebui să facem profilul în lungul pieselor, da? Pentru că contraprofilul se va face mereu în cantul pieselor, în capătul lor, așa, și profilul se va face pe toată lungimea piesei. Profil care îl vom face cu alt grup de freze. Acesta fiind și ultimul, da, de final. Grupul de freze arată cam așa. Da. Aici avem două freze unite pe un singur ax, da? Și aceste freze vor face profilul nostru. Adică acesta. Îl voi monta pe freză și voi reveni din nou pentru a vă arăta exact procesul. Am montat și freza. Da. Cam atât este ea în afara paralelei ce protejează și ce ne ghidează piesa. Este recomandat și vă recomand să folosiți tot ce se poate numi protecție, da? Pentru că este o operație mai riscantă. Dacă nu veți folosi un avans mecanic care să preseze efectiv piesa să o țină fixă, da? Fiind o freză destul de mare și mâncând mai mult din material, da, efectiv va mânca toată grosimea acestui cioc de aici, inclusiv 2 mm din partea aceasta. Astfel va fi greu și riscant de a mânui piesa manual. Vor fi piese și mici. Piesele mici, de exemplu acestea, da, eu efectiv le pun cap în cap și le prind cu o bucată de lemn lungă, cu olșuruburi pe cant, da, pe o parte, și bag în serie câte 4-5 bucăți. După, când iese în capătul cealalt, schimb bucata de lemn în partea cealaltă, o prind la fel, o asigur cu olșuruburi și fac profilul și în partea aceasta. Dacă se va face profilul pe o singură piesă, cum este aceasta, este riscul să apară
vibrații pe piesă. În momentul când avansul mecanic calcă pe acea piesă, pe această piesă, fiecare roată când va ajunge pe piesă va face un mic salt. Da? Evitând astfel, prin evitarea acelor salturi, este bine de a băga în șir 3-4 piese, dar cum am zis, prinse între ele printr-o șipcă cu olșuruburi băgate în margine, pentru că în această margine nu se va vedea, va fi montată tablia sau sticla pe ea. Am făcut și o probă. Acesta este profilul, da? Piesa care am făcut acum operația de profilare. Și acesta este contraprofilul, da, care am făcut-o în episodul trecut. Efectiv, această piesă va intra una în alta. Da. O punem un pic de rezistență pentru că așa este conceput grupul, de a nu lăsa să intre ușor una în alta și dacă va intra ușor, este posibil ca în viitor să se poată desprinde sau încleierea nu se va face cum trebuie. Astfel, introducând în presă toate componentele ușii și strângând, totul se apropie aici, da? Da, se apropie și cu mâna, da, un pic mai greu, dar se apropie. Normal că între ele vor fi date clei, da? Aici, în această zonă, pe contraprofil, da? Înăuntru, inclusiv pe această porțiune dreaptă. Dar până la cleiere mai avem și alte operații. Deci, cum am zis, profil, contraprofil, da. Trebuie să vă aliniați cumva, să reglați freza în așa fel încât când vor călca aceste două piese profil contra profil, să nu fie una mai sus, una mai jos, da? De exemplu, cum este aici, vedeți, pe suprafața aceasta nu avem o piesă decalată față de alta, adică nu va sta în sus, așa sau invers, da? Efectiv, stau pe acest plan drept. Voi monta și avansul mecanic și voi reveni pentru a vă arăta în continuare cum ies piesele și efectiv cum își face treaba și avansul mecanic. Am montat și avansul mecanic. După cum v-am zis, este necesar. Dacă îl aveți, folosiți-l, pentru că va ajuta foarte mult. Mă apropie. După cum v-am mai spus într-un episod anterior, avansul mecanic se va monta mereu înclinat, da, de partea din față către paralela utilajului, da? Astfel, înclinându-l din partea din față către paralela utilajului, ne va ghida piesa întotdeauna către paralelă, da? Deci o va împinge mereu în paralelă. Astfel nu va fi nevoie să susținem piesa din lateral cu mâna, pentru că avansul mecanic își va face singur treaba. Acum am zis că vă voi arăta și câteva piese, introducându-le
în utilaj pentru a vă arăta cum iese finalul. În general, grupurile de freze ce vor face profilul și contraprofilul, ce sunt create pentru a face aceste operații, vin deja cumva echilibrate, astfel când veți face, să zicem așa, contraprofilul, da? Nu va mai trebui la demontarea frezei nu va mai trebui să reglați mașina, pentru că deja următorul grup vine setat pe acea înălțime pe care ați pus și grupul de contraprofil. Astfel vă va ușura munca și nu va fi nevoie să reglați mașina din nou. Este posibil ca ascuțind aceste grupuri, da, să mai trebuiască reglate la schimbarea lor. Din cauza ascuțirii lor este normal ca cuțitul să să zic așa, să se micșoreze, da? Nu cu mult. Astfel va trebui să mai ridicăm sau să mai coborâm foarte puțin. Foarte puțin însemnând de ordinul micronilor. Puteți regla contraprofilul foarte ușor și
zic așa, urmărind această muchie, astfel, după ce veți trece cu contraprofilul, această muchie va fi la 45 de grade, da? Astfel că îmbinarea bucății următoare care se va face pe piesă va da un unghi de 45 de grade. Să găsim și acea piesă. De exemplu, această piesă, da? Deci aici unghiul va fi un unghi curat de 45 de grade. Dacă freza este, să zic, mai sus decât trebuie, va apărea această chestie, da? Adică va rămâne efectiv o mustață de lemn aici, da? Astfel va trebui să mai coborâm freza un pic astfel coborând-o va mânca efectiv din această limbă și nu va mai apărea. Dar cum a ieșit acum la mine este ok pentru că este efectiv o foiță aici, da? Asta va cădea jos la procesul de curățare. Cam atât despre profil. Sper că v-a fost de ajutor și aceste explicații. Episodul 5 se încheie aici. Din nou, gazda dumneavoastră Rofel Narcis vă salută și vă așteaptă pe canalul de YouTube Templarul Iscusit pentru a vă abona. Astfel, susținându-mă, puteți și distribui cât mai mult și chiar, de ce nu, și aprecieri. Vă mulțumesc încă o dată și ne revedem în episodul 6 cu efectuarea găurilor pentru cepuri și montajul foii de ușă la rece, da? Fără a fi încleiat. Astfel, montându-le la rece, adică piesă cu piesă, fără clei între ele, vom depista dacă sunt greșeli sau nu. Da? Dar până atunci, toate cele bune!